Ce faci, Ana? Ce faci tu, Ana? Ia spune. Ia zi, tati. Spune, tati, ce faci tu? Ce face fata aici? Ce fata se joacă? Da? Cu ce se joacă fata? Așa, tati, cu ce mă te joci tu? Spune lui tata, cu ce te joci? Cu jucăria? Da, tati. Așa, spune, cu jucăria. Așa, tătuță. Așa, tati, cu jucăria, așa. Ne jucăm, da? Da, iubita? Da, tati, așa.